Salutare dragi prieteni, este duminică și cum v-am obișnuit, încă un episod din Hot Wheels Expert. Astăzi vă voi prezenta 6 dintre cele mai faine mașinuțe pe care le-am găsit la magazin, dar o să fie un episod mai special deoarece o să fie 3 vs 3, adică Hot Wheels vs Matchbox. Vreau să văd care este diferența dintre cele două, chiar dacă este produsă de aceeași companie, de Mattel, dar vreau să văd exact ce diferențe sunt, dacă seamănă super mult, da? Așa că să nu mai pierdem vremea, intro zic! Vom începe cu o mașină de la Matchbox. Este o mașinuță foarte specială pe care am văzut-o la raft și era singura de acolo și am zis că trebuie să o am. Este vorba de Auburn Speedster de la Indiana Jones. Prima oară când am văzut-o la raft nu mi-a venit să cred că e acolo. Serios, era și singura, nu știu dacă a mai fost înainte. Și am luat-o, bineînțeles, de la Matchbox. Da, hai să o desfacem să vedem cum e. Chiar sunt curios ce diferențe sunt, dacă sunt diferențe dintre cele două. Se desface super greu, bineînțeles. One eternity later. Oricum nu avem nevoie de astea. Ia uite. Oh my gosh. Doamne, băi, faină, e clasic așa și culoarea asta pare veche, știi? E un gălbui din ăsta tipic mașinilor din 30 sau din 40, nu știu din ce an e exact. Uitați, nu scrie aici? 1936. De fapt scria și pe cutiuță, doar că n-am văzut. Foarte faină, e plasticoasă așa, nu știu, pare plasticoasă foarte mult. Știu că e din plastic fundul și roțile și așa mai departe. Dar pare mult mai plasticoasă decât mă așteptam. Și a doua mașinuță Matchbox este un Porsche 911 GT3. Frumoasă foc, roșie, da, Matchbox, 70 years, 70 de ani, 75 de ani de Porsche. Designed for a lifetime, nu știu. Hai să o desfacem. Sper să desfacă mai ușor, da, un pic mai ușor ca cealaltă. What? Au și folie de... Ia uitați, au și înăuntru, dacă poate... În caz că vrei să le pui înapoi în cutiuța lor, bănuiesc. Oricum nu avem nevoie de asta. Ia uitați. Mamă! Bă, e ceva aparte, să știți. E ceva aparte, nu știu dacă vedeți farurile, așa trebuia să fie ele sau s-au decolorat sau... Nu pot să-mi dau seama. E frumoasă, foc. Mă scuzați pentru cadrele defocusate, am dat din nou. Să o vedeți așa de aproape. Și fundul ăsta de Porsche. Foarte frumos. Desenat și designul și tot. Îmi place tare mult. Și ultima mașinuță din seria Matchbox este un Audi TT RS Coupe. Și verde, dragilor, și verde. Deci, mamă, nu vine să cred. Îmi place foarte mult. Vreau să o desfac, nu mai pot, vreau să văd. Hai să o vedem împreună, că s-a și desfăcut relativ repede. Atât, mamă, wow! Bă, cât de simpatică e și grila asta nebună de la Audi și cu sigluța aici, TT RS Coupe, da? Și spatele ăsta animalic așa frumos. E un R8 mai blând așa. Mai blând, mai cumințel un pic, mai jucăuș. Am văzut și pe străzi aici în Londra modelul acesta din 2017. E fain tare rău. Foarte frumoasă și desenată și simpatică și vopseaua se potrivește și lucește așa toată.
cam gata cu mașinile din seria Matchbox. Acum mergem la Hot Wheels. Prima mașinuță este una foarte, foarte mișto. Încă nu am niciun model din brandul acela. Nu sunteți pregătiți, dar este prima mea mașinuță. Subaru VRX STI. Este primul meu Subaru. Nu am avut Subaru până acum și chiar îmi doream să găsesc un Subaru. Nu prea îmi plac mie rozaliile astea aici, dungile astea, dar hei, este un Subaru. Și chiar îmi doream să am unul, vreau să-l desfac, vreau să mă uit de aproape, să nu vă uitați cu mine. Relativ repede s-o desfăcut. Nu avem nevoie. Ia uitați, dragilor. Băi, frumoasă, e frumoasă și aerisirea asta. Băi, frumoasă și agresivă. Și jențile astea superbe. Ia uite. Și spatele frumos. Profilul, spatele, fața. Ia uite-o. Băi, un Subaru. Nu vine să credam un Subaru. Deși, după părerea mea, nu știu, albastru îi se potrivește Subarului. Și încerc să caut un Subaru în preț. Am găsit și pe Amazon, dar sunt cam overpriced, sunt cam scumpuțe. Și a doua mașinuță Hot Wheels este un kit concept făcut de Hot Wheels. Aici, când am văzut-o, am avut o sclipire, așa, un flashback. Parcă numele ăsta mi-aduce aminte de ceva, de un serial din copilărie, știți, cu o mașină. O să vă arăt imediat. Fiți pe fază. Dacă vă aduceți aminte, prin anii 80 sau 90, cred că prin 90, că eu m-am născut în 90, atunci în anii 90 am văzut serialul pentru prima dată. Era cu un Pontiac, Knight Rider, dacă mi-aduc aminte, ceva de genul ăsta. Și ăsta vrea să fie un concept. Cine e născut în 90 a văzut serialul sau măcar câteva episoade știe despre ce vorbesc. Dar acesta este un concept din viitor făcut de Hot Wheels, bănuiesc. Foarte, foarte mișto. Din categoria Hot Wheels Screen Time. Să o și desfacem. Nu sunt foarte impresionat de mașina asta, dar nu stau acolo și am zis, bă, hai, trebuie să o iau, e un concept, nu avem nevoie. Ia uite. Băi, frumoasă, neagră, că nu se distinge ca lumea pe cameră. See the color of that? That'd be black. E foarte neagră, să știți, e dintr-o bucată, așa. Mașina viitorului. Și ultima mașinuță din episodul de astăzi este un Chevy Nova Wagon din 64, dragilor. Nu știu, e ceva serie specială sau nu-mi dau seama exact. E un pachet mai aparte, mai lunguieț decât de obicei. Să și trecem la partea de unboxing. Vreau să văd neapărat, să vă arăt, să împărtășesc un pic cum arată, se desface greuț. A few moments later. Și verde faină, nu avem nevoie. Ia uitați. Băi, faină tare, măi. Faină și nu din cauza că e verde sau așa, îți dă un vibe de ăsta de retro clasic. Și e robust așa și agresivă. E foarte, foarte șmecheră. Îmi place mult. Ia uite, și pare robustă și fundulețul ăsta așa. Acestea fiind spuse, concluzia mea este că nu este nicio diferență între cele două branduri, like Hot Wheels și Matchbox. E făcută de aceeași companie. Nu știu, poate puțin mi se par mașinuțele Matchbox mai solide, mai închegate, dar nu știu, asta poate doar e părerea personală. Per total nu aș vedea nicio diferență. Scrieți-mi acolo jos în comentarii dacă voi vedeți vreo diferență dintre cele două. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu sunt Alex, iar până data viitoare, arde gazul!